Oameni buni, și e frumos azi afară. Ce stăm la noi. Vin mai aproape Răzvan, filmează cochetele astea de bermucuți. 1, 2, 5. 5 bucăți la farfurie, da? Cartofi, un sos, legume, ceapă, roșii, ardei. Să iau un... Mamă. Mamă. Încă sunt cochetele mele, dar cele mai bune cochete. Da? Vin mai aproape de Cartofi proaspăt, da? Vă pup și vă aștept cu mare drag.